Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Mă întreba ieri cineva dacă nu cumva Putin și Rusia se pregătesc pentru o invazie a unui stat NATO, pentru un atac direct asupra unui stat NATO sau asupra mai multor state NATO. Și nu cred că acest lucru este posibil pentru Rusia în acest moment, din mai multe motive. 1. Nu cred că Putin este nebun. Este el un criminal, dar nu este nebun. Cum a fost Hitler, de exemplu, să atace pe mai multe fronturi deodată. Cred că dictatorii lumii și-au învățat lecția din ceea ce a pățit Germania nazistă acum 85 de ani. Și 2. Rusia nu mai are capacitatea de război, apărarea antiaeriană mai ales și aviația dinainte de invazia Ucrainei. Au pierdut foarte multe avioane, au pierdut foarte multe mijloace, sisteme de apărare antiaeriană în războiul cu Ucraina și lucrul ăsta este vizibil, foarte vizibil, pentru că, așa cum am văzut și ieri, ucrainenii reușesc să strecoare destul de ușor drone cu rază lungă de acțiune, reușesc să strecoare ușor și să lovească ușor obiective strategice din Rusia. Așa că nu cred că Putin și Rusia sunt imbecili să atace o țară, chiar și una mică precum Lituania sau Estonia, pentru că nu e așa. Eu cred că în momentul ăla s-ar prăvăli asupra lor aviația țărilor NATO, care în 48 de ore ar rade bună parte din obiectivele militare și obiectivele industriale ale industriei de apărare militară ale Rusiei. Așa că Rusia nu cred că va face acest lucru, dar din păcate vedem că s-a înarmat destul de tare și atacă barbar populația civilă, atacă barbar obiectivele civile din Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Zelensky a numit conversația cu Donald Trump cea mai productivă și a anunțat acorduri privind apărarea aeriană. Ziarul preferat al președintelui Trump cere înarmarea Kievului. Ucraina a atacat o fabrică din Chiuvașia care produce componente pentru armele rusești. Atacul cu drone ucrainene de ieri asupra aerodromului rusesc a lovit un depozit de bombe și un avion. Astea sunt lucrurile știute până la acest moment. Și președintele Trump spune că Putin vrea să continue să ucidă oameni, semnalând că Statele Unite ale Americii ar putea trimite sisteme Patriot și rachete interceptoare Patriot în Ucraina. La final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și principalele informații, știri furnizate de către analiștii acestui think tank american. Zelensky a numit conversația cu Trump cea mai productivă și a anunțat acorduri privind apărarea aeriană. M-aș bucura să se întâmple așa, pentru că poate s-au trezit și cei de la Casa Albă și își dau seama că sunt părtași la această crimă prin faptul că nu fac nimic, adică sunt un fel, așa cum vă spuneam ieri, într-un fel încurajează această crimă de război. Sunt nu neapărat coautori, pentru că nu trag ei cu rachete din Rusia în Ucraina, ci sunt responsabili de aceste crime de război prin nepăsarea pe care au avut-o până acum. Zelensky a declarat că discuția sa cu președintele Statelor Unite ale Americii, care a avut loc o zi înainte, a fost cea mai bună și mai productivă din întreaga perioadă de comunicare dintre lideri. Acesta a spus că a discutat și subiectul apărării aeriene. Vă sunt recunoscător pentru disponibilitatea dumneavoastră de a ajuta. Patriot este calea protecției împotriva rachetelor balistice rusești. Potrivit acestuia, au discutat și alte câteva probleme importante cu Trump, pe care
echipele celor două țări le vor rezolva în detaliu în viitorul apropiat la întâlnirile ulterioare. Ziarul preferat al lui Trump cere înarmarea Kievului. Hopa! Ce avem noi aici? Comitetul editorial al tabloidului american The New York Post a publicat un apel adresat președintelui american Donald Trump, prin care solicită reluarea tuturor aprovizionării cu ajutor militar către Ucraina. Editorialul The New York Post subliniază că după ce Trump i-a cerut lui Vladimir Putin să oprească agresiunea, acesta a efectuat cel mai mare bombardament asupra Kievului de la invazia la scară largă. Atunci, de ce, domnule președinte, pedepsește administrația dumneavoastră Ucraina? Întreabă autorii articolului. Foarte, foarte interesant, nu? Ceea ce întrebam și eu și mai mulți oameni care au realizat articole pe această temă. De asemenea, ei amintesc decizia Pentagonului de a suspenda livrările de apărare aeriană către Ucraina și întreabă de ce amenințăm că o vom lăsa așa în pace, adică că nu vom mai furniza armament Ucrainei. Comitetul editorial al The New York Post subliniază că ideea că ajutorul militar acordat Ucrainei dăunează cumva Statelor Unite și nu le satisface interesele este complet departe de adevăr. Putin este pregătit să verse sângele poporului său într-o ultimă încercare de a păstra imperiul. Dacă îi permitem să reușească, dacă îl ajutăm să reușească, acest lucru va amenința mai mult decât Europa, va arăta Chinei că alianțele noastre sunt instabile, slabe, iar răbdarea noastră este de scurtă durată. Adică reziliența americană ar fi de scurtă durată, rezistența americană. Jurnaliștii subliniază că stăpânul Kremlinului, Master of Kremlin, înțelege doar forța și va continua să vă insulte și să vă ignore dacă Statele Unite nu se angajează să apere Kievul. Căderea Ucrainei nu este o catastrofă care poate fi pusă pe seama altcuiva sau trecută cu vederea ca o circumstanță minoră. Va destabiliza lumea, va slăbi America și va avea un impact negativ asupra președinției dumneavoastră. Nu dați înapoi, spun jurnaliștii. Place de acești jurnaliști. The New York Post este considerat ziarul preferat al lui Donald Trump, fiindu-i înmânat în fiecare dimineață înainte de a începe lucrul la Casa Albă. Tabloidul este cunoscut pentru sprijinul constant acordat actualului președinte american. Băi, dacă ați făcut treaba asta și așa se vede că ați făcut-o, bravo jurnaliștilor de la The New York Post. Felicitări! Bravo! Ucraina a atacat o fabrică din Chiuvașia care produce componente pentru armele rusești. Vedem aici acest fum negru și reamintim că noaptea de 5 iulie sistemele forțelor armate ale Ucrainei, sistemele de drone, împreună cu alte unități ale forțelor de apărare, au atacat o instalație importantă a complexului militar-industrial rus, JSC Vnir Progres, din Cheboksar, Republica Chiuvașă. Ținta a fost reprezentată de instalațiile de producție pentru fabricarea rețelelor de antene adaptive Cometa, care sunt utilizate în dronele Shahed, rachetele Iskander-K, modulele de planificare și corecție pentru bombele aeriene ghidate, precum și alte arme de înaltă precizie pe care Rusia le folosește pentru a ataca Ucraina, inclusiv infrastructura civilă. Forțele armate ucrainene au confirmat că armele au ajuns în zona țintă și rezultatele sunt încă în curs de clarificare. Pe 5 iulie, unități ale forțelor de operațiuni speciale ale forțelor armate ale Ucrainei au atacat aerodromul Borisogledsk din regiunea Voronej, Federația Rusă, unde se află avioanele inamice Su-34, Su-35S și Su-30SM, lucru pe care vi l-am prezentat în materialul de ieri. Atac cu drone ucrainene asupra unui aerodrom rusesc care a lovit un depozit de bombe și un avion. Deci acestea sunt rezultatele despre care am așteptat să vorbim și aveți materialul
în această imagine. O să vă las și link-ul în comentarii. Nu mai repet ce am repetat ieri, doar faptul că vă reamintesc că Ucraina a vizat aerodromul Borisovlebsk din regiunea Voronej în noaptea de 5 iulie. Și-au avariat un depozit de bombe ghidate, aeronave și active militare, a relatat statul major al forțelor armate ale Ucrainei. Vă las link-ul în comentarii și trecem la un articol nou. Trump spune că Putin vrea să continue să ucidă oameni, semnalând că SUA ar putea trimite sisteme Patriot, nu soldați Patriot, pentru că dacă traducem din engleză în română, ne dă soldați Patriot, dar sisteme Patriot în Ucraina. Președintele Trump a declarat pe data de 5 iulie că președintele rus Vladimir Putin, criminalul de război, că are toate circumstanțele să îi se spună așa, nu pare interesat să pună capăt războiului din Ucraina, potrivit unui comentariu făcut la bordul aeronavei Air Force One. Trump a reiterat că este foarte nemulțumit de convorbirea telefonică din data de 3 iulie dintre cei doi lideri. Pare să vrea să meargă până la capăt, să continue să omoare oameni. Nu e bine, nu am fost mulțumit de asta, a declarat Trump reporterilor. Kremlinul a confirmat că apelul, care a durat aproximativ o oră, s-a concentrat pe Ucraina. Putin i-ar fi spus lui Trump că Rusia va continua să-și urmărească obiectivele în război. Remarcile lui Trump vin în urma unei escaladări accentuate a atacurilor rusești cu rachete și drone în Ucraina, care au ucis și rănit sute de civili în ultimele săptămâni. Atacurile au lovit mai multe regiuni, distribuind infrastructura civilă pe fondul apelurilor insistente din partea Ucrainei, SUA și a Europei pentru un armistițiu necondiționat. Când a fost întrebat dacă poate pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei, Trump a răspuns: nu știu, nu vă pot spune dacă asta se va întâmpla sau nu. Trump a fost de acord când a fost întrebat dacă încheierea războiului este o prioritate, spunând: da, aș vrea să văd asta întâmplându-se. A doua zi după convorbirea sa cu Putin, președintele SUA a vorbit telefonic cu președintele Zelensky și a declarat că cei doi au avut o conversație foarte strategică. Am vorbit despre lucruri diferite, cred că a fost o convorbire foarte, foarte strategică, a spus Trump, când a fost întrebat despre furnizarea de sisteme de apărare aeriană Patriot Ucrainei. El a răspuns: da, am putea. Vor avea nevoie de ceva pentru că sunt loviți destul de tare, a adăugat Trump. Declarația vine în contextul în care Departamentul Apărării al SUA, așa cum știm, a suspendat livrările mai multor sisteme de armament cheie, inclusiv rachetele interceptoare Patriot, muniții ghidate de precizie, ceea ce a stârnit îngrijorare la Kiev. Deși Trump a declarat că vrea să ajute Ucraina, administrația sa nu a impus noi sancțiuni Rusiei de la preluarea mandatului și nu a aprobat pachetele de ajutor suplimentare. Deci la declarații suntem foarte buni, foarte rezonabili, dar din păcate, așa cum am văzut, sancțiuni nu s-au impus noi sancțiuni așa cum trebuia, sancțiuni economice, și nici nu s-au dus mai departe contractele militare, contractele de furnizare de armament către Ucraina. Așa că acum stăm și așteptăm să vedem dacă mâine Donald Trump este doar Donald Trump sau va fi din nou iar Krasnov, așa cum ne-am obișnuit. Deci, singura noastră, nimeni nu poate să prevadă acest lucru, singura noastră certitudine este că războiul din Ucraina, din păcate, va continua și mâine. Nu știm dacă americanii vor impune sancțiuni Rusiei, noi sancțiuni, nu știm dacă vor trimite armament, sperăm să trimită, așa că așteptăm și vom vedea. Trecem la ziua 1229 a războiului din Ucraina și, așa cum se vede în această imagine, rușii au pierdut 1180 de militari în ultimele 24 de ore, 2 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 39 de piese de artilerie, 2 sisteme de rachete, 2 lansatoare de rachete și un sistem de apărare antiaeriană. Vedem lista cu pierderile rusești în această imagine.
Pe repede înainte mergem către hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Vedem că s-au publicat hărțile pe data de 5, ceea ce ne face să observăm noi avansuri rusești, din păcate, în această zonă a Niprului, pentru că rușii insistă pe această zonă. Vedem la o scară de 1 la 1000, așa, se vede aici foarte bine, discutăm cu argumente. Este vorba despre un avans de aproximativ 6 km pătrați dincolo de Vesele și un avans de aproximativ 2-3, hai să zicem până în 4 km pătrați către Tolstoi, o localitate, așa cum se poate vedea, în zona Niprului, că acum discutăm faptul că în Herson, Zaporojie n-au existat avansuri. Din păcate, în zona Niprului, așa cum se vede în această imagine, există acest avans destul de semnificativ rusesc, în jur de 10 km pătrați, aș cuantifica eu. Dacă mergem spre zona Pokrovskului și un pic mai la nord de Pokrovsk, observăm că rușii au reușit de asemenea să aibă o străpungere înspre sudul Popii Viarului și aici vorbim la fel de un 4-5 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe în ultimele 24 de ore. Din fericire, la Ceasoviar, așa cum se poate vedea, nu există un avans rusesc și ne vom uita, așa cum se poate vedea, nici în zona Kupianskului n-au existat avansuri. Un ochi către Vovchansk și către zona Sumă, pentru a vedea dacă au existat aceste avansuri suplimentare. Așa cum se poate observa din această imagine, rușii n-au mai avansat în această zonă, ceea ce este un lucru îmbucurător. Deci, per total, rușii au avansat în jur de 15 km pătrați în ultimele 24 de ore, ceea ce nu este un lucru foarte îngrijorător. Și atunci trecem către informațiile Institutului pentru Studiul Războiului, evaluarea campaniei ofensive militare rusești la data de 5 iulie, cu principalele știri. Forțele rusești au avansat recent la nord-est de Pokrovsk și ar putea încerca să avanseze mai departe spre Dobropilia, ca parte a unui efort reciproc consolidat de a încercui Pokrovskul și de a ocoli centura de fortărețe a Ucrainei din regiunea Donetsk, dinspre vest, în lunile următoare. Să sperăm că lucrul ăsta nu se va întâmpla. Avansurile rusești la vest și nord-vest de Razine susțin cel mai imediat înconjurarea Pokrovskului și a Mirnogradului, un obiectiv operațional pe care forțele ruse l-au urmărit în ultimele 18 luni. Avansurile ulterioare ale Rusiei spre Dobropilia ar indica faptul că forțele ruse acordă prioritate tacticii înaintării spre vestul centurii de fortărețe a Ucrainei, o serie de orașe fortificate care formează coloana vertebrală a pozițiilor defensive ale Ucrainei și forțează forțele ucrainene să se retragă din centura de fortărețe sub presiunea învăluirii în loc să efectueze un atac frontal împotriva acesteia. Vedem și hărțile Pokrovskului, care sunt sugestive pentru aceste informații. O astfel de operațiune ar fi în concordanță cu tacticile și conceptele operaționale recente ale Rusiei, concepute pentru a avansa prin valorificarea unor învăluiri parțiale mai mici, pentru a cuceri teritorii în loc să încerce penetrarea rapidă și profundă la nivelul operațional al apărării Ucrainei, pe care forțele ruse nu au în prezent mijloace să le efectueze. Forțele ucrainene continuă să-și demonstreze capacitatea de a efectua atacuri la distanță lungă, care vizează baza industrială de apărare a Rusiei. Partenerii occidentali ai Ucrainei continuă să aloce ajutor Ucrainei și să colaboreze cu baza industrială de apărare a Ucrainei. Serviciile de informații europene continuă să raporteze că Rusia își intensifică desfășurarea de agenți chimici în Ucraina, încălcând
Convenția privind armele chimice la care Rusia este semnatară. Și avem în aceste imagini hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 5 iunie, Sumă, Kharkiv, Lugansk, Siversk, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!